Salutare, bă, boi, și bine ați revenit la un nou episod. Astăzi o să vă arăt. O să mă joc cu niște play, adică nu români, așa, englezi. Englezi și eu aș vrea să apă pe un server. Da, pentru un server. Și da, deci nu uitați să apăsați butonul de like și dacă mă veți mai face videoclipuri de genul acesta. Să începem. Deci avem Moment Arcade, să vedem pe ce mapă avem. Are pe ăsta, da, pe ăsta ca să, hai să stângem peste. Deci cine are versiuni, o să vă spun și o versiune, ca să facem o serie de abonați, adică de abonați așa. Îmi face o serie. Da. Deci asta este versiunea 1.1.6.0.3 beta. Și avem aici. Deci apănem pe asta. Nu, de ce nu apă? Skyblock. Skyblock, mă bag pe Skyblock, că știi că orice vreau eu Skyblock, eu m-am jucat cu Skyblock cu cineva anume meu și hai să mă joc cu Skyblock hai să vă arăt și vouă Skyblock-ul, adică da, mă joc cu el. Adică în timp ce filmez eu, deci ăsta este Skyblock-ul, deci ăsta este. O să dau pe pauză, adică nu. Nu, ca să nu. Dați-mi voie să încep cu Ia ți-a dat Radu o gumă, o gumă de mestecat, nu-i bomboamă. O mesteci, da? că lucrurile au stat destul de bine și foarte mulțumit de Dăm play beta. oamenii au reacționat la apelul autorităților, au stat acasă și chiar dacă a fost 1 mai, nu am avut încălcări semnificative ale regulilor, deci lucrurile au decurs bine. Astăzi am analizat mai mult Ca să știți, pe mine mă cheamă Bâlbâitul. unele dintre deciziile pe care le-am luat, cred că Sună un nume amuzant. interes pentru publicul general. În primul rând, Sună un nume amuzant, dar nu e de râs, dar da, ăsta e numele meu. un nou decret pentru Dacă vreți, uite am. evident epidemia sub control, vom intra într-o așa numită stare de alertă. O să fac. Deci starea de urgență va fi înlocuită prin What? stare de alertă. Această stare de alertă este prevăzută de legislația specifică care clarifică cum se acționează în situația unei epidemii și noi clar suntem, din păcate, încă într-o epidemie de COVID-19.
situația nu s-a îmbunătățit încă. Deci nu vreau să Uite. apară epidemia Ăsta e așa, e o servă de români. într-o normalitate. Din păcate, epidemia nu a trecut. Domn. Cu siguranță din Gata, m-a dat pe crit, deci m-a dat pe survival. și astăzi, iarăși, peste 3 persoane Ne-am un chest. testate. Gol! Nu. Și în acest fel nu putem să spunem că boala a trecut. Însă, la un moment dat, trebuie să mergem mai departe și acest mai departe se concretizează în forma de organizare, trecând de la stare de urgență la stare de Portalos. alertă. Acum, câteva lucruri totuși se schimbă, dar înainte să spun ce se relaxează, repet, epidemia nu a trecut, trebuie să fim foarte responsabili și trebuie să avem Deci, ne jucăm cu player. în realitate până când durează Deci, această m-a omorât. sau mai puțin bine. Eu îmi doresc foarte mult să o controlăm bine cu toții împreună. Asta înseamnă să respectăm. În primul rând, după 15 mai, În sfârșit. în principiu, Ana. să mișcăm în interiorul localității unde avem treabă, dar este clar, nu e bine să exagerăm. Deplasările să se facă Mamă, deși a pierdut itemul. He, dar nu va mai scuze, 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 scuze. A. mergem. Este mulți se va face pas cu pas. Astfel de regulă cam de Nu la diamante. Deci unele măsuri le vom lua începând din 15 mai, dar următorul Aici este un portal. calup de măsuri de relaxare va Nu a dat critic? fi la începutul lui iunie, Ah. urmă la mijlocul lui iunie și așa mai departe. Acum, din 15 mai, vom avea, de exemplu, la dispoziție iarăși saloanele de privire cură, frizerie și așa mai departe. De asemenea, din 15 mai, de muzeu, dar toate în condiții speciale de distanțare, în condiții speciale. Cu toții, repet, Nu, și o să nu. mai repet de câteva ori, cu toții vom purta mască de protecție când suntem în spații publice închise, de asemenea când ne deplasăm cu transportul public în comun. Se aplică în localitățile care sunt în carantină. Deci acolo unde localitatea este declarată în carantină, această Mai iau. pericolul este diminuat. Hai că mi iau item. Mi iau ba. Sabie. Scot Să se iasă, de exemplu, pentru și gata. sport individual, pentru mers cu bicicletă, localității sau Nu, alte nu, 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 sporturi nu, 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 nu. vor fi permise, atenție, individuale. Rămâne restricția că sunt interzise întâlnirile cu mai mult de 3 persoane. Asta se aplică, evident, și atunci când mergem să facem mișcare în aer.
Asta nu voia să știu și eu. specialiști nu vor începe competițiile sportive decât O să-l vine. cu o perioadă suficient. Să începem la... Deci pentru atenție sportivă de performanță bază Ce mă ce joc de mine? Ce de ce îmi bag joc de mine? Deci, băieți, astăzi e protejată cu omulet art. Lasă Ali. Cât plastem? Oh, nu. Am în continuare colegi, îi respect, marea majoritate sunt oameni de treabă harnici care își văd de ale lor. Problema pe care o am este cu politicieni, în special politicienii din PSD, Eu zi pe hartă. să promoveze legislația și cred că pentru dumneavoastră supărător. Au încercat să se scoată PSD-știi și după scurt timp au introdus legislația în Senat unde au picat-o. Deci acum o să ne duce pe harta asta. În Senat Jet. a trecut Jet. Deci la jet. Deci ăsta va... răului, O să sfârși. Adică... se constituie într-un cod administrativ. Deci cam... Genul acesta, nu uitați să vă ajut să facem o serie, să scrieți particip pe hartă și scrieți